51. Câtă vreme ne aflăm sub stihiile nevoinței trupești, păzindu-ne să nu ne atingem de mâncări, să nu pipăim ceva, să nu privim la frumuseți, să nu ascultăm cântări, să nu mirosim miresme, ne aflăm sub pedagogi ca niște prunci, măcar că suntem moștenitori și stăpâni peste toate cele ale Tatălui. Dar când vine plinirea vremii nevoinței și ea se împlinește prin nepătimire, atunci se naște în noi cuvântul din înțelegere curată. Și aceasta se face sub legea Duhului, ca pe noi cei ce suntem sub lege să ne răscumpere din cugetul trupesc și să ne facă iarăși fii. Iar înfăptuindu-se aceasta, Duhul strigă în inimile noastre, Ava, Părinte, arătându-ne și făcându-ne cunoscută înfierea și îndrăznirea cea către Dumnezeu și Tatăl. De aici înainte Duhul rămâne și vorbește cu noi, ca și cu niște fii și moștenitori al lui Dumnezeu prin Hristos, deoarece nu mai suntem ținuți în robia simțurilor. Galateni 4:37. 52. Celor ce au sporit în credință ca Petru, au ajuns la nădejde ca Iacob și s-au desăvârșit în iubire ca Ioan, Domnul îi se schimbă la față, urcându-se pe muntele înalt al cunoștinței lui Dumnezeu, al teologiei, și îi luminează arătându-li se și înfățișându-li se ca cel ce e cuvântul curat, asemenea soarelui, iar prin înțelesurile înțelepciunii tainice li se face strălucitor ca lumina. Și cuvântul se arată în aceștia, stând în mijlocul legii și al prorociei, unele legiuindu-le și învățându-le, iar altele descoperindu-le din visterile adânci și ascunse ale înțelepciunii, ba uneori mai înainte văzând și mai înainte vestind. Nota 540. Vădirea ca persoana cuvântului lui Dumnezeu devine cu totul clară pe acest vârf al desăvârșirii. El se face evident ca atare chiar din cuvintele legii și ale prorocilor, ca cel ce le legiuiește și le descoperă și le împlinește acum în noi, ba chiar ca cel ce vede și vestește mai înainte cele viitoare prin noi. Pe aceștia îi și umbrește Duhul, ca un nor luminos și un glas de tainică cunoștință a lui Dumnezeu vine din acel nor la ei, învățându-i taina dumnezeirii în trei ipostasuri și spunându-le, acesta este vârful meu cel iubit al cuvântului desăvârșirii, întru care bine am voit. Fiți mie fi desăvârșiți în Duh desăvârșit. Matei 17:5, nota 541, e un citat interpretat pentru scopul autorului. Acesta este vârful rațiunii desăvârșite și deci al înfierii. Cuvântul Tatălui către cei ajunși aici e cuvântul personal la care trebuie să ajungă cei ce vor să se desăvârșească, pentru că la acest vârf se află Fiul unul născut. Cei ce ajung aici sunt uniți cu Fiul și cu Tatăl în Sfântul Duh. Sunt atât de apropiați Tatălui prin har ca și Fiul cel unul născut ca om. 53. Sufletul care disprețuiește toate cele de jos și e rănit în întregime de dragostea lui Dumnezeu, încearcă o ieșire străină și dumnezeiască sau extaz. Căci după ce a văzut limpede firile făpturilor și rațiunile lor și a înțeles sfârșiturile lucrurilor omenești, nu mai rabdă să fie în lăuntrul zidirii și să mai fie hotărnicit de ceea ce îl mărginește, ci ieșind din hotarele sale și biruind legăturile simțurilor și trecând peste firile tuturor, pătrunde într-o tăcere de negrăit în întunericul cunoștinței lui Dumnezeu și privește frumusețea celui ce este în lumina înțelesurilor înțelepciunii negrăite, atât cât îi se dăruiește de ea prin har. Adâncindu-se apoi în chip vrănic de Dumnezeu, prin aceste înțelesuri în vederea Lui, se bucură cu frică și cu dragoste de roadele pomilor nemuritori, adică de cugetările înțelesurilor dumnezeiești, a căror măreție și slavă nu o poate tălmăci niciodată în chip desăvârșit, când se întoarce la sine însuși. Căci stând în chip minunat sub lucrarea Duhului, își dă seama, în bucurie și tăcere de negrăit, de această pătimire vrănică de laudă, dar nu poate tălmăci cum se săvârșește această lucrare, sau ce este ceea ce i s-a împărtășit, i s-a arătat și i s-a spus. Nu poate tălmăci cele negrăite pe care le-a cunoscut în chip tainic. 54. Cel ce seamănă sie spre dreptate lacrimi de umilință, culege ca rod al vieții o bucurie de negrăit. Iar cel ce caută și așteaptă pe Domnul până ce vin roadele dreptății lui, va secera înmulțit spicul cunoștinței de Dumnezeu și îl va lumina și pe lumina înțelepciunii și se va face sfeșnic a luminii veșnice ca să lumineze pe toți oamenii. Acela nu se va lipsi pe sine și pe alții de lumina înțelepciunii dăruite lui, ascunzând-o sub obrocul pismei,
ci va semăna cuvinte bune în biserica credincioșilor, spre folosul celor mulți, și va împărtăși toate învățăturile câte le-a auzit de sus, încredințate de Duhul Dumnezeiesc, și câte le-a cunoscut îndălănicindu-se cu contemplarea făpturilor, ca și câte i-au spus lui părinții. 55. Fiecăruia dintre cei ce se nevoiesc îi vor fi și se vor topi în ziua desăvârșirii sale într-o virtute, munții lucrării poruncilor lui Dumnezeu într-o dulceață a veseliei, că-și va împărăți în Sionul înțelegerii curate, iar dealurile, adică rațiunile virtuților, vor izvorî lapte, aducându-i hrana la patul nepătimirii pe care se odihnește. Și toate dorințele lui Iuda, adică ale credinței și cunoștinței sale, vor izvorî ape, adică dogme, pilde și simboluri ale lucrurilor dumnezeiești. Din inima lui va ieși izvor de înțelepciune negrăită și va dăpa uscăciunea pârâiașelor, adică pe oamenii uscați de seceta și de arșița patimilor. Atunci va cunoaște rodul adevărat al cuvintelor Domnului în sine, căci zice: cel ce crede în mine, râuri de apă vie vor izvorî din pântecele lui. Ioan 7:38. 56. În cei ce se tem de mine, zice Domnul, va răsări soarele dreptății și tămăduirea în faptele lor. Maleahii 4:2. Ei vor sări din închisoarea patimilor și vor sălta ca niște viței slobozi din lanțurile păcatului. Vor călca pe bărbații nelegiuiți și pe draci în picioarele lor, ca pe o țărână în ziua învierii lor, pe care o voi face eu, zice Domnul Atoțiitorul. Isaia 13:2, adică atunci când se vor înălța prin toate virtuțile și se vor desăvârși prin împărtășirea de Duhul. 57. De vei fi ridicat de sus pe un munte înalt al lumii acesteia și al Bisericii lui Hristos și de vei primi acolo semn al cunoștinței celei noi, să-ți înalți glasul cu înțelepciunea dată ție de la Dumnezeu, îndemnând cu cuvântul și învățând pe frații tăi și deschizându-le lor înțelesul dumnezeieștii Scripturi, spre cunoașterea darurilor minunate ale lui Dumnezeu și spre împlinirea poruncilor lui. Să nu te temi de cei ce pismuiesc puterea cuvintelor tale și strâmbă toată dumnezeiasca Scriptură, că sunt deșerți și putrezi și gătiți spre locuință diavolului. Matei 12:44. Dumnezeu va scrie cele rostite de buzele tale în cartea celor vii și nu vei pătimi vătămare de la aceștia, precum nici Petru de la Simon Magul, ci să zici mai degrabă și tu în ziua aceea, în care vei vedea că îți pregătesc curse în cale împreună cu prorocul: iată, Domnul este Dumnezeul și Mântuitorul meu, și voi fi nădăjduindu-mă întrânsul și voi fi mântuit de El și nu mă voi teme, fiindcă slava mea și lauda mea este Domnul și s-a făcut mie mântuitor, și nu voi înceta să vestesc cele slăvite ale Lui în tot pământul. Isaia 12:2-5. 58. Dacă ai cunoscut că pornirea spre patim este nelucrătoare în tine și lacrimile omilinței și ale smereniei cugetării izvorăsc din ochii tăi, să știi că a venit la tine împărăția lui Dumnezeu și ai zămislit de la Duhul Sfânt. Iar dacă vezi în lăuntrul tău pe Duhul că și lucrează, se mișcă și grăiește și te mână să grăiești în biserică cu glas mare mântuirea și adevărul lui Dumnezeu, să nu împiedici buzele tale pentru pisma oamenilor cu cuget iudaic, ci șezând scrie pe table cele ce ți le spune Duhul, cum zice Isaia, că vor fi acestea spre zilele vremurilor și până în veac după cel ce a zis așa. Isaia 38. Căci cei ce suferă de durerile pismei sunt un popor neascultător, fii mincinoși, întru care nu este credință. Aceștia nu vor să audă că Evanghelia lucrează încă și face prieteni al lui Dumnezeu și proroci, ci zic prorocilor și învățătorilor bisericii: nu ne vestiți nouă împărăția lui Dumnezeu, iar celor ce împărtășesc vederile contemplației naturale, nu ne grăiți nouă acestea, ci grăiți și vestiți-ne altă rătăcire pe care lumea o iubește și luați dinaintea noastră pe Sfântul lui Israel. Isaia 30:11. Nu lua aminte la bârfirea și la cuvintele lor, căci mulți surzi vor auzi până la urmă cuvintele tale spre folosul lor și ochii orbilor care umblă în întunericul vieții și în ceața păcatului vor vedea lumina cuvintelor tale și se vor bucura de ele cei sărași cu Duhul și cei deznădăjduiți dintr oameni se vor umple de bucurie și cei rătăciți cu Duhul vor afla înțelepciune în cuvintele tale,
Iar cei ce cârtesc împotriva ta vor învăța să asculte de cuvintele Duhului și limbile care vorbesc de rău vor învăța să grăiască pace. 59. Fericit cel ce a semănat în Sion, în biserica lui Dumnezeu, sămânța învățăturii cuvintelor lui, zice Isaia, și are fii ai săi în duh, în Ierusalimul de sus al celor dintâi născuți. Căci omul acela va ascunde poate pentru o vreme cuvintele sale și va fi acoperit ca de o apă curgătoare. Dar la sfârșit se va arăta în Sion, adică în biserica credincioșilor, ca un râu slăvit ce curge în pământul însetat de apele înțelepciunii lui. Și nu vor mai fi din aceia care să se rușineze de a asculta de el din pricina celor pismuitori. Și își vor da urechile lor să asculte cuvintele omului aceluia și inima celor slăbiți cu sufletul va lua aminte ca să asculte. Și nu vor mai spune slujitorii pismei, taci, căci fiind evlavios, a sfătuit cele înțelepte și nu a grăit ca înțelepții nebuni ai lumii cele nebune. Nici n-a cugetat în inima lui să facă lucruri deșarte și nelegiuite și să grăiască cu înșelăciune despre Dumnezeu, ca să risipească sufletele flămânde și să trimită în neadăpate sufletele însetate. De aceea cuvintele lui rămân spre folosul celor mulți, chiar dacă nu pare așa celor pismași. Isaia 32:2 și următoarele. 60. Celui ce locuiește în peștera înaltă a stâncii tari, îi se va da spre săturare pâinea cunoștinței și ulciorul înțelepciunii spre îmbătare și va fi apa lui credincioasă. Nota 544, va fi ca Ilie cel hrănit după petrecerea în muntele Carmel de văduva din Sareta Sidonului, cu pâinea cunoștinței și cu ulciorul înțelepciunii spre îmbătarea sau entuziasmul dragostei de Dumnezeu. El va vedea pe împăratul într-o slava lui și ochii săi vor vedea pământul de departe. Sufletul său va cugeta înțelepciune și va vesti tuturor locul cel veșnic, în afara hotarurilor căruia nu e nimic. Nota 545, va fi ca Moise. În afara hotarurilor locului veșnic nu e nimic, pentru că el nu are hotar. El este viața și iubirea nemărginită a lui Dumnezeu. 61. Dacă învățătura Domnului deschide urechile oricui se teme de el și adaugă ureche ca să audă și dă limbă de învățătură, ca să știe când trebuie să spună cuvânt, cine altul respinge pe cuminții și înțelepții lumii și face nebună înțelepciunea lor, întărind numai cuvintele robilor săi decât el însuși, căci el face lucruri noi și minunate spre slava sa. El face în inima pustie și uscată cale de smărenie și de blândețe, iar în cugetarea secată și fără apă, râu de înțelepciune negrăită, ca să adape poporul său cel ales, poporul pe care și l-a pregătit ca să povestească virtuțile lui, căci el umblă înaintea celor ce-l iubesc și se tem de el, netezește munții patimilor, sfarmă porțile de aram ale neștiinței, deschide ușile cunoștinței sale și descoperă visteriile acoperite de întuneric, ascunse și nevăzute ale ei, ca să cunoască că El este Domnul Dumnezeu, care cheamă numele lor Israel. 62. Cine este Cel ce potolește marea patimilor și oprește valurile ei? Domnul Savaot, Cel ce scapă din primejdea păcatului pe cei ce-L iubesc pe El și liniștește furtuna gândurilor. Cel ce pune cuvintele sale în gura lor și îi acopere cu umbra mâinilor sale, cu care a întărit cerul și a întemeiat pământul. El dăruiește celor ce se tem de El limbă de învățătură și ureche de înțelegere, ca să audă glasul lui de sus și să vestească în casa lui Iacob, în biserica credincioșilor, poruncile lui. Iar cei ce n-au ochi să vadă razele soarelui dreptății și ureche să audă cele slăvite ale lui Dumnezeu, au ca parte întunericul neștiinței și nădejdea lor este deșartă. Niciunul dintre aceștia nu grăiește cele drepte, nici nu este întru ei judecata adevărată, căci au ascultat de cei deșerți și de cei ce grăiesc sunete goale. Ei zămislesc pismă și n-azbârfire, căci urechile lor sunt netăiate împrejur și nu pot să audă. De aceea cuvântul cunoștinței lui Dumnezeu li s-a făcut lor spre o sândă și nu vor să laudă pe el. 63. Ce înțelepciune este în cei ce sunt chinuiți de pismă față de aproapele? Cum vor recunoaște pismuitorii, întreabă Ieremia, că suntem înțelepți și legea Domnului este cu noi? Ieremia 8:8, când se topesc de pismă față de cei ce au luat harul Duhului, prin înțelepciunea și cunoștința lui Dumnezeu. În deșert s-a născut cunoștința mincinoasă în cărturarii și înțelepții lumii, care s-au abătut de la cunoștința adevărată.
De aceea au fost rușinați înțelepții, căzând de la înțelepciunea mângâietorului și văzând-o pe aceasta, înmulțindu-se în fiii pescarilor, și s-au uimit de puterea cuvintelor lor și s-au prins în mrejele gândurilor lor. Ieremia 8:9, ca unii ce au lepădat cunoștința și înțelepciunea cea adevărată a Domnului. 64. Cum s-au topit de invidie cei care pismuiesc pe cei ce s-au îmbogățit de harul Duhului? Cum s-au topit de pismă cei ce au părăsit izvorul înțelepciunii lui Dumnezeu față de cei ce au primit limba de foc, ca pe un condei de cărturar ager l-a scris. Nota 546. Limba de foc a Duhului poate lua și forma unui condei ager adânc și înflăcărat. De-ar fi umblat pe calea lui Dumnezeu, ar fi locuit în pacea nepătimirii în veac și ar fi aflat unde este înțelepciunea, unde este tăria, unde este înțelegerea și cunoștința lucrurilor, unde este dăinuirea îndelungată și viața, unde este lumina ochilor și înțelepciunea cu pace. Ar fi cunoscut cine află locul și cine intră la visteriile ei. Ar fi cunoscut cum poruncește Dumnezeu prorocilor celor învățați de cuvântul zicând: prorocul care are în vis descoperire să povestească vedenia visului său și cel la care a venit cuvântul meu să împărtășească cuvântul meu pentru adevăr. Ieremia 23:28. Și iarăși, scrieți în carte toate cuvintele pe care ți le-am spus. Ieremia 30:8. Dacă ar fi aflat acestea, nu s-ar fi topit de pismă împotriva unora ca aceștia. 65. Când își va schimba arapul pielea și leopardul în piestrițăturile sale, vor putea și pismașii să grăiască și să sfătuiască bine, gândind cele bune, căci ei înșală pe cei apropiați lor, fiindcă umblă cu viclănie și își bat joc de prietenii lor, negrăind adevărul, fiindcă limba lor s-a învățat să grăiască cele deșarte și mincinoase. Ia aminte, deci tu, cel ce pentru cunoștința și cuvântul lui Dumnezeu ești pismuit și batjocorit de ei, și roagă-te cu stăruință ca Ieremia și zi: Doamne, pomenește-mă pe mine și cercetează-mă și scapă-mă de bărbații pismași care mă urmăresc, nu mă pune la îndelungă răbdare, vrând să mă cerci multă vreme. Cunoaște că am fost luat în râs de cei ce ne socotesc cunoștința ta, smerește pe ei în pismuirea lor și îmi va fi cuvântul cunoștinței tale spre veselie și spre bucuria inimii mele. Căci n-am șezut în sfatul celor ce-și bat joc de cunoștința ta, ci m-am temut de fața mâinii tale și am șezut singur. Că pisma lor m-a umplut de amărăciune. Ieremia 15:18. Și vei auzi: bine știu aceasta, de vei întoarce vreun rătăcit de la calea lui, te voi așeza pe tine între prietenii mei, înaintea feței mele vei sta. Și de vei face de preț pe vreun nevrănic, vei fi ca gura mea, te voi izbăvi pe tine din gheara lupilor pismași, zice Domnul Israel. Ieremia 15:19-21. 66. Sfârșitul cuvântului e totul, deci să asculte înțelepții pismași. Nazireii lui Dumnezeu s-au curățit prin ostenel mai mult decât zăpada, albitul s-a viața lor mai mult decât laptele. Chipul înțelepciunii lor a întrecut piatra de safir și înfățișarea cuvintelor lor e mai presus de mărgăritarul curat. Iar cei ce s-au desfătat cu cunoștința lumească au pierit la ieșirea Duhului. Cei ce s-au hrănit în înțelepciunea elinilor s-au îmbrăcat cu fumul neștiinței, căci li s-a lipit limba de gâlejul lor și au amuțit, fiindcă au lepădat înțelepciunea și cunoștința adevărată a Duhului dumnezeiesc, nevoind să o primească pe aceasta prin osteneli. Nota 547. Învățătura lui Hristos e o învățătură de practicat, nu o teorie de luat simplu la cunoștință. Pentru că prin ea omul trebuie să se facă asemenea lui Hristos și să intre și să înainteze în unirea cu El și cu viața dumnezeiască infinită, de care s-a umplut umanitatea Lui. 67. Cel ce dă gură deschisă în mijloc de adunare multă, robilor săi, și cuvânt celor ce vestesc cu putere multă, este Dumnezeu, care smărește pomul înalt și înalță pomul smerit, care usucă pomul verde și înverzește pomul uscat. Căci a Lui este înțelepciunea și cunoștința și puterea, și precum schimbă anotimpurile și anii, așa face și sufletele care îl caută și îl doresc pe El să împărățească peste patimi și le mută de la viață la viață, dând înțelepciune celor înțelepți cu Duhul și pricepere celor ce au înțelegere. El descopere lucruri adânci și ascunse celor ce cercetează adâncurile lui Dumnezeu,
și le dă lor să cunoască ghiciturile acoperite de întuneric, căci lumina cunoștinței și a înțelepciunii este cu el și o dă cui voiește. 68. Tuturor celor ce lucrează într-o răbdare poruncile, după omul din afară și din lăuntru, și caută numai la slava lui Dumnezeu, li se dă cinstea cunoștinței cerești, pacea sufletului și nestricăciunea, ca unora ce nu sunt numai auzitori, ci și făcători ai legii harului. Dumnezeu nu face de ocară cunoștința acestora, care e mărturisită prin fapte, ci o slăvește împreună cu cuvintele cunoștinței celor ce luminează prin înțelepciunea Lui în biserica credincioșilor, fiindcă la El nu este căutare la față, iar celui ce se nevoiește pentru a se făli și nu ascultă de cuvintele celor ce sunt povățuiți de Duhul, ci ascultă de părerea Lui și de cuvintele amăgitoare ale celor ce au îmbrăcat numai chipul evlaviei și sunt călăuziți de Duhul iubirii de slavă și al iubirii de plăcere, îi se dă neca și strâmtorare, pismă, mânie și furie, acum ca răsplată pentru amăgirea Lui, iar la sfârșit ca pedeapsă a gândurilor Lui ce se osândesc sau se apără între ele. Vorbim de ziua în care va judeca Dumnezeu cele ascunse ale oamenilor și va răsplăti fiecăruia după lucrul lui. Romani 2, 6, 16. 69. Precum nu este iudeu cel ce este aceasta într-o arătare, după cum s-a spus, și nici tăiere împrejur, cea într-o arătare a trupului, Romani 2, 28, 29, ci iudeu e cel ce e aceasta într-o ascuns și tăiere împrejur e cea a inimii, care sunt în duh, nu în literă, așa niciun bărbat desăvârșit într-o cunoștință și înțelepciune nu e cel tare numai la cuvântul arătat și grăit, nici nevoitor la culme, cel ce e așa într-o nevoință trupească și văzută, ci nevoitor este cel ce e aceasta într-o lucrare ascunsă și înțelegătoare, iar înțelept și desăvârșit într-o cunoștință este cel ce grăiește din inimă curată și bună prin Duhul lui Dumnezeu și nu prin literă. Lauda acestora nu e de la oameni, ci de la Dumnezeu, că sunt neștiuți sau pismuiți de oameni, fiind iubiți și cunoscuți numai de Dumnezeu și de cei mișcați de Duhul Lui. 70. Dacă nu se va îndrepta, precum s-a spus, niciun trup înaintea lui Dumnezeu din faptele legii, Roman 3:20, cine se va desăvârși înaintea lui Dumnezeu numai prin luptele și ostenările nevoinței, căci prin fapte ajungem la deprinderea virtuții și oprim lucrarea patimilor, dar numai prin ele nu ne desăvârșim într-o plinătatea lui Hristos. Deci, ce ne duce pe noi la desăvârșire? Credința sinceră în Dumnezeu. Ea este temelia celor nădăjduite. Evrei 11:1. Prin ea Abel a adus lui Dumnezeu o jertfă mai deplină decât Cain și a primit mărturia de om drept, iar Avram, când a fost chemat, a ascultat și a ieșit ca să locuiască în pământul făgăduinței. Ea urcă pe cei ce se nevoiesc la nădejdele mari ale darurilor mai înalte ale lui Dumnezeu și de acolo la cunoștința lucrurilor. Ea le dă lor comori nesecate ale Duhului în inimă, ca să scoată de acolo taine noi și vechi ale lui Dumnezeu și să le dea celor ce au trebuință. Drept aceea, cel ce s-a împărtășit de ea s-a înălțat și s-a desăvârșit prin dragoste într-o cunoștința lui Dumnezeu și a intrat într-o odihna lui, odihnindu-se și el de toate lucrurile sale, ca și Dumnezeu de ale lui. Evrei 4:3. 71. Dacă Dumnezeu s-a jurat odinioară că cei neascultători nu vor intra într-o odihna sa și ca urmare nici n-au putut intra din pricina necredinței lor, cum vor putea să intre vreunii prin singura nevoință trupească, fără de credință, într-o odihna nepătimirii și într-o desăvârșire a cunoștinței, când vedem pe mulți neputând să intre și să se odihnească de toate ostănerile lor? Drept aceea trebuie să se cerceteze fiecare de nu cumva este într-o sine o inimă vicleană și necredincioasă și de aceea se lipsește, deși se află în multe osteneli, de odihna și de desăvârșirea lui, din care pricină se chinuiește pururea cu faptele și mănâncă pâinea durerii. Și dacă lipsește odihna întru el, să se silească să intre prin credință într-o odihna nepătimirii
și într-o desăvârșire a cunoștinței. Nota 548. Odihna nepătimirii e legată de cunoștința ce vine din credința fermă, pentru că ea face clară și sigură legătura sufletului cu Dumnezeu cel personal. Îi dă cunoștința odihnei în iubirea lui nesfârșită și nemijlocită. În nevoințe omul se simte încă departe de Dumnezeu. El luptă încă cu patimile, neavând pe Duhul de plin în el, ca nu cumva să cadă în vechea pilda neascultării și să pătimească aceleași lucruri ca și cei ce n-au ascultat odinioară. 72. Deoarece suntem ființe supuse simțurilor, cuvântătoare și înzestrate cu minte, trebuie să aducem și noi o zeciuială din tot ce suntem noi înșine. Ca ființe sensibile trebuie să simțim în chip cuvenit lucrurile supuse simțurilor și prin frumusețea lor să ne grăbim și să aducem cunoștința lor fără greșeală ziditorului. Ca ființe cuvântătoare să grăim bine despre lucrurile dumnezeiești și omenești, iar ca ființe înzestrate cu minte să cugetăm fără greșeală despre Dumnezeu, despre viața veșnică, despre împărăția cerurilor și despre tainele Duhului ascunse în ea. Trebuie să ne conducem în chip sănătos și fără greșeală, potrivit cu Dumnezeu. Simțirea, vorbirea și cugetarea trebuie stăpânite și folosite în chip sănătos. Aceasta este măsura adevărată și dumnezeiască și aducerea noastră sfințită lui Dumnezeu. Nota 549. Prin simțirea, prin vorbirea și gândirea noastră, închinate lui Dumnezeu, ne aducem nu numai pe noi înșine Lui, ci toate cele simțite, vorbite și gândite, adică întreaga lume sensibilă și inteligibilă, descoperindu-i prin aceasta transparența pentru Dumnezeu sau străbaterea lui Dumnezeu prin ea. 73. Zeciuiala adevărată adusă lui Dumnezeu este Paștele sufletesc sau trecerea peste toată deprinderea pătimașă și peste toată simțirea nerațională. Nota 550. Paștele înseamnă trecerea prin Marea Roșie și deci ieșirea din robia Egiptului spre libertate și spre țara făgăduinței. Simbolic ea înseamnă trecerea peste ceea ce ne închide în robia patimilor, la largul infinității lui Dumnezeu și a libertății în ea, prin strâmtorarea robiei celor văzute, în care nu se simte bine sufletul. În vremea acestui Paște se jertfește cuvântul în contemplarea lucrurilor și se mănâncă în pâinea cunoștinței și se bea prea cinstitului sânge în paharul înțelepciunii tainice. Deci cel ce serbează acest Paște și-a jertfit sieși mielul care ridică păcatele lumii și nu va mai muri, ci după glasul Domnului va trăi în veac. Ioan 6, 52. Nota 551. Mielul se dă ca jertfă omului credincios în contemplarea lucrărilor. Mai bine zis, omul însuși îl jertfește sieși în această contemplare sau îl coboară la sine în stare de mâncare și băutură spre sfințirea lui, prin eliberarea de patimi, prin cunoștință și înțelepciune, care nu e o cunoștință și o înțelepciune în izolare individuală și strâmtorată, ci în comunicare cu cuvântul sau cu izvorul personal al cunoștinței, al înțelepciunii și al libertății. 74. Cel ce s-a ridicat din faptele moarte a înviat împreună cu Hristos. Iar dacă a înviat împreună cu Hristos prin cunoștință și Hristos nu mai moare, nici pe el nu-l mai stăpânește moartea neștiinței. Romani 6, 9. Căci cel ce a murit odinioară prin păcat, abătându-se de la mișcarea cea după fire, a murit odată pentru totdeauna, iar cel ce viețuiește acum, viețuiește lui Dumnezeu prin libertatea Duhului Sfânt, care l-a ridicat pe el din faptele moarte ale păcatului. De aceea nu mai trăiește trupului și lumii, odată ce e mort, față de mădularele trupului și față de lucrurile vieții, ci trăiește în el Hristos, odată ce se află sub harul Duhului Sfânt și nu mai este sub legea trupului. El își dăruiește acum mădularele sale, ca arme ale dreptății lui Dumnezeu și Tatăl. 75. Cel ce și-a eliberat mădularele sale din robia patimilor și le-a înfățișat spre slujirea dreptății, s-a apropiat de sfințirea într-un Duhul Sfânt, ridicându-se peste legea trupului. Și aceasta nu-l va mai stăpâni prin păcat, odată ce se odihnește în libertatea și în legea Duhului.
căci sfârșiturile slujirii dreptății nu sunt ca sfârșiturile robiei patimilor. Acestea duc la pieirea sufletului înțelegător, iar acelea sfârșesc în viața veșnică, cea ascunsă în Hristos, Domnul nostru. Nota 552. Cel ce a intrat în viața liberă de patimi, care e o viață a cunoștinței lui Dumnezeu cel nesfârșit în iubire, sporește continuu în această viață. Ea este o viață veșnică, dar cel ce a căzut din ea nu mai înaintează în viață, ci rămâne mereu mort, pentru că rămâne în aceeași mărginire monotonă a repetiției și a lipsei de libertate și de comuniune. 76. Câtă vreme omul trăiește trupește, e stăpânit de legea trupului, iar dacă moare și e mort lumii, e slobozit de legea trupului. Dar nu putem muri lumii dacă nu murim mădularelor trupului. Și murim acestora când ne facem părtași Duhului Sfânt. Nota 553. Totdeauna Duhul Sfânt, cu libertatea Lui, e opus automatismului legilor naturale și patimilor care ne mărginesc și ne țin în această mărginire. Iar Duhului Sfânt ne vădim că suntem părtași când aducem lui Dumnezeu roade vrănice de Duhul și anume dragostea către Dumnezeu din tot sufletul și către aproapele din toată simțirea, bucuria inimii din conștiință curată, pacea sufletului din nepătimire și smerenie, bunătatea gândurilor minții, îndelunga răbdare în necazuri și încercări, dulceața în înfrânarea purtărilor, credință simțită și neîndoielnică în Dumnezeu, blândețe din smerită cugetare și din umilință și înfrânarea generală a simțurilor. Când aducem astfel de roade lui Dumnezeu, ne aflăm în afară de legea trupului și nu mai este împotriva noastră lege care să ne pedepsească pentru roadele ce le-am adus morții câtă vreme trăiam trupului. Căci am fost sloboziți de legea trupului, ca unii ce am înviat împreună cu Hristos, din lucrurile moarte prin libertatea Duhului. Romani 8:21, nota 554. Odată ce credinciosul e viu și liber de patimi în Duhul lui Hristos, nu mai are rost să fie pedepsit pentru lucrurile moarte în care trăia înainte. 77. Cei ce au primit pârga Duhului prin baia nașterii celei de-a doua și o păzesc pe ea nestinsă, apăsați încă de povara trupului, suspină în sinea lor, așteptând înfierea prin plinătatea mângâietorului, ca să vadă izbăvirea lor de robia stricăciunii. Nota 555. Coruperea trupului nu va fi biruită decât prin plinătatea Duhului, prin covârșirea puterii spirituale ce va iradia din el. Starea aceea va însemna o supremă intimitate și comunicare cu Dumnezeu, o stare de filiație față de Dumnezeu. Duhul Sfânt, odihnindu-se atunci de plin peste credincios și el în el, îl va face fiu al Tatălui, asemenea fiului unuia născut, peste care se odihnește din veci. Căci Duhul vine în ajutorul slăbiciunilor lor firești și se roagă pentru ei cu suspine de negrăit. Romani 8:26. Aceasta, deoarece cugetul lor este după Dumnezeu și nădejdea lor așteaptă să vadă descoperirea fiilor lui Dumnezeu în trupul lor muritor, adică moartea de viață făcătoare a lui Isus, nota 556. Moartea de viață făcătoare a lui Isus este puterea care ajută pe cei ce cred în El să moară și ei pornirilor trupești care reprezintă moartea cea adevărată și prin aceasta să viețuiască lui Dumnezeu, adică să participe la viața cea adevărată, oferindu-și mădularele lor sufletești și trupești lui Dumnezeu, ca prin ele să lucreze puterea Lui și să trăiască viața Lui, viața înviată și nemuritoare a lui Hristos, care trăiește ca om viața infinită a lui Dumnezeu, care a biruit prin Duhul moartea, ca să fie și ei fii ai lui Dumnezeu, ca unii ce sunt călăuziți de Duhul Sfânt. Romani 8:14. Și să se slobozească de robia trupului și să ajungă la slobozenia fiilor lui Dumnezeu. Romani 8:19-23. Acestora li se ajută la tot lucru bun ca unora ce iubesc pe Dumnezeu. Romani 8:28. 78. Dumnezeiasca Scriptură, înțelegându-se duhovnicește și comorile din ea descoperindu-se prin Duhul Sfânt numai celor duhovnicești,
nu poate vreun om sufletesc să primească descoperirea lor, căci acesta nu primește să cugete sau să asculte, afară de înlănțuirea gândurilor lui, nimic din ceea ce zic alții, fiindcă el nu are în sine Duhul lui Dumnezeu, care cercetează adâncurile lui Dumnezeu, 1 Corinteni 2:10, și cunoaște cele ale lui Dumnezeu, ci Duhul lumii cel pământesc și plin de dușmănie și de pismă, de ceartă și de vrajbă. Din această pricină, pentru el este nebunie să cerceteze și să urmărească înțelesul dinăuntru al literii, căci el nu poate să-l cunoască, fiindcă toate ale dumnezeieștii Scripturi se înțeleg duhovnicește. El își bate joc de lucrurile omenești și dumnezeiești și de cei ce le înțeleg pe acestea duhovnicește. Și nu-i socotește pe aceștia duhovnicești, nici călăuziți de Duhul dumnezeiesc, ci născocitor de înțelesuri închipuite. El strică și răstoarnă cuvintele Scripturilor și înțelesurile dumnezeiești ca Dima acela, 2 Timotei 4:10. Nu așa face însă cel duhovnicesc, ci judecă toate sub lucrarea Duhului dumnezeiesc, dar el însuși nu poate fi judecat de nimeni, căci în el este mintea lui Hristos, pe care nimeni nu poate să o înțeleagă. 1 Corinteni 2, 14-15. 79. Fapta fiecăruia, zice Pavel, va fi descoperită în ziua cea de apoi și va fi cercată prin foc. 1 Corinteni 3, 13. Deci dacă lucrul cuiva e din substanță nestricăcioasă, ceea ce și-a așezat în sine spre zidire va rămâne nestricat în mijlocul focului. Ba nu numai că nu va arde, ci va căpăta și strălucire, curățindu-se cu totul de puțina tină. Dar dacă lucrul cuiva este din substanță stricăcioasă, ceea ce și-a legat de sine ca povară va arde, mistuindu-se, și el va rămâne golit în mijlocul focului. Iar lucrul nestricăcios și dăinuitor sunt lacrimile de pocăință, milostenia, împreună pătimire, rugăciunea, smerenia, credința, nădejdea, dragostea și tot ce se face în scopul evlaviei. Acestea, încă trăind omul, sunt zidite în Biserica Sfântă a lui Dumnezeu, iar plecând de aici merg împreună cu el și rămân împreună cu el nestricate în veci. Lucrul ce se va arde de focul acela însă, vădit este tuturor, că e iubirea de plăcere, iubirea de slavă, iubirea de argint, ura, pisma, furtișagul, beția, bârfirea, osândirea și tot ce se face rău prin trup, din poftă sau mânie. Acestea se strică împreună cu omul care viețuiește ars de focul poftei și pleacă cu el când se desface de trup, dar nu rămân împreună cu el, ci stricându-se îl lasă pe lucrătorul lor în mijlocul focului, chinuit în vecii vecilor. Nota 557. Ele nu rămân cu cel ce le-a săvârșit, pentru că el nu le mai poate săvârși, fiind slăit de orice putere, dar e chinuit de amintirea lor și de urmările lor în ființa lui. 80. Cunoștința lui Dumnezeu înseamnă că cel întărit în aceasta, prin smerită cugetare și rațiune și rugăciune, a fost cunoscut de Dumnezeu și s-a îmbogățit de la Dumnezeu cu cunoștința tainelor lui mai presus de fire. Nota 558. Cunoștința celui duhovnicesc e o reflectare a cunoștinței lui Dumnezeu în el, căci orice cunoștință este prin participarea la ceea ce e cunoscut, iar dacă se vede mândrie în jurul lui, nu a fost zidit prin acestea în ea, ci e purtat de Duhul cel pământesc al lumii acesteia. De aceea unul ca acesta, chiar dacă pare că știe ceva, nu cunoaște nimic din lucrurile dumnezeiești precum trebuie să cunoască. Dar cel ce iubește pe Dumnezeu și nu socotește nimic mai de preț decât iubirea de Dumnezeu și a aproapelui, a cunoscut și adâncurile dumnezeiești și tainele împărăției lui, cum trebuie să le cunoască cel mișcat de Duhul dumnezeiesc. Nota 559. Dacă orice cunoștință se naște prin participare la ceea ce se cunoaște, participarea la o persoană are loc prin iubire. Cunoașterea unei persoane de către alta provine deci din iubirea reciprocă între ele. Și a fost cunoscut de Dumnezeu ca lucrător adevărat al Raiului, adică al Bisericii Lui, care împlinește prin iubire voia lui Dumnezeu, întorcând suflete și scoțând vrednici din nevrednici, cu cuvântul datului prin Duhul Sfânt și păzind lucrul lui nerăpit, prin smerită cugetare și umilință. 81. Toți ne-am botezat întru Hristos în apă și în Duh Sfânt
și toți mâncăm aceeași mâncare duhovnicească și bem aceeași băutură duhovnicească. 1 Corinteni 10:2 și următoarele. Iar acestea sunt Hristos, dar într-o mulți dintre noi nu binevoiește Dumnezeu, căci mulți dintre cei credincioși și sârguincioși și-au asuprit și și-au veștejit trupurile lor prin multe osteneli și deprinderi ale nevoinței trupului, dar neavând umilință din inimă zdrobită și din cugetare iubitoare de bine și milă din dragoste față de aproapele și față de ei înșiși, au fost găsiți goi de plinătatea Duhului Sfânt și s-au aflat departe de cunoștința lui Dumnezeu, având pântece neroditor de înțelegere și cuvânt nesărat și neluminat. Nota 560, cuvânt neluminat și dinăuntru și zornăind pe din afară și nesărat, adică neputând întreține și dezvolta viața. 82. Ceea ce li se cere nazireilor de către Scriptură nu este numai să urce muntele Sinai prin fapte, nici numai să se curățească înainte de a se urca și să spele veșmintele și să nu se împreune cu femeie, ci și să vadă nu spatele lui Dumnezeu, ci pe Dumnezeu însuși, într-o slava sa, binevoind întru dânsii și dându-le tablele cunoștinței spre zidirea poporului său. Nota 561. A vedea spatele lui Dumnezeu este a bănui că este Dumnezeu sau a deduce că El există din creație și Scriptură. A-L vedea pe El însuși sau din față înseamnă a-L trăi intens și a-L asculta ca persoană într-un dialog producător de răspundere pentru alții. 83. Cuvântul nu-i duce cu sine pe toți slujitorii și ucenicii săi la descoperirea tainelor ascunse și mai mari ale sale, ci numai pe aceia cărora le-a dat ureche și le-a deschis ochii de vedere și le-a limpezit limbă nouă. Pe aceștia, luându-i cu sine și despărțindu-i de ceilalți, care și ei erau ucenici, urcă pe muntele Tabor al contemplației și se schimbă la față înaintea lor. Nu-i mai învață acum tainic cele ale împărăției cerurilor, ci le arată slava și strălucirea dumnezeirii și lasă să lumineze din el, ca din soarele dreptății, temelia vieții și a cuvântului lor în mijlocul bisericii credincioșilor, iar înțelesurile lor le face albe și curate ca o lumină prea strălucitoare. Și așează mintea sa în ei și îi trimite să scoată din gură lucruri noi și vechi spre zidirea bisericii sale. 84. Mulți și-au lucrat țarinele lor cu multă sârguință și-au aruncat în ele sămânță curată, curățind mai înainte mărăcinii și arzând spinii cu focul pocăinței. Dar fiindcă n-a plouat în ele Dumnezeu ploaia Sfântului Duh prin umilință, n-au dobândit nimic din aceasta, căci s-au uscat de secetă și n-au luat rodul spicului înmulțit al cunoștinței lui Dumnezeu. De aceea, deși n-au murit de foamea cuvântului dumnezeiesc, totuși au pierit săraci de cunoștința lui Dumnezeu. Nota 562. Au auzit cuvintele lui Dumnezeu, dar n-au avut cunoștința lui Dumnezeu. N-au cunoscut înțelesul cuvântului și n-au simțit pe Dumnezeu ca persoană, grăind în cuvânt și dându-le viață prin comuniunea sa cu ei prin cuvânt. Și cu mâinile goale, adunându-și puține lucruri spre hrană din darul lui Dumnezeu. 85. Tot cel ce scoate cuvinte de folos din gura sa, spre zidirea aproapelui, le scoate din visteriile bune ale inimii sale, fiind el însuși bun după cuvântul Domnului. Dar nimeni nu poate fi mișcat să cuvânteze despre Dumnezeu decât în Duhul Sfânt, și nimeni grăit în Duhul lui Dumnezeu nu vorbește cele potrivnice credinței în Hristos, ci cele care zidesc și duc la Dumnezeu și în împărăția Lui și refac străvechea noblețe și unesc cu Dumnezeu pe unii care se mântuiesc. Dacă fiecăruia îi se dă arătarea Duhului spre folos, cel ce s-a îmbogățit cu cuvântul înțelepciunii lui Dumnezeu și al cunoștinței, stă sub lucrarea Duhului dumnezeiesc și este casa visteriilor nesecate ale lui Dumnezeu. 86. Niciunul dintre cei ce s-au botezat și cred în Hristos nu rămâne nepărtaș de harul Duhului, dacă nu s-a predat pe sine la toată lucrarea Duhului, potrivnic, și nu și-a întinat credința prin fapte necuvenite, sau nu conviețuiește cu trândăvia și cu nepăsarea. Dar cel ce a păzit pârga Sfântului Duh, pe care a primit-o din Sfântul Botez, nestinsă sau dacă s-a stins, a înviorată prin faptele dreptății,
nu se poate să nu primească și plinirea ei de sus. Iar prin buna sa nevoință se învrănicește, primind plinătatea Duhului, sau de cuvântul înțelepciunii lui Dumnezeu spre învățătura bisericii, sau de cuvântul cunoștinței tainelor lui Dumnezeu prin același Duh, ca să cunoască tainele împărăției cerurilor, sau de credința din inimă prin același Duh, spre a crede în făgăduințele lui Dumnezeu ca Avram, sau de darul vindecărilor în același Duh, spre tămăduirea bolilor, sau de lucrarea puterilor spre a lunga draci și a face semne, sau de prorocie spre a vedea înainte și a spune cele viitoare, sau de deosebirea duhurilor spre a cunoaște cine grăiește în Duhul lui Dumnezeu și cine nu, sau de tălmăcirea diferitelor limbi, sau de darul mângâierii celor întristați, sau de darul cârmuirii turmei și a poporului lui Dumnezeu, sau de dragostea față de toți și de darurile ei, de îndelungă răbdare, de bunătate și de toate celelalte. Iar dacă nu va fi cineva părtaș de niciunul din acestea, nu pot să spun că unul ca acesta e credincios sau că face parte din rândul celor ce au îmbrăcat pe Hristos de la dumnezeiescul botez. 87. Cel ce are dragoste nu știe să pismuiască, nu e ușuratic, fălos și pornit, nu se îngânfă față de cineva, nu se poartă cu necuvință față de aproapele, nu caută numai cele spre folosul său, ci și spre al aproapelui, nu se mânie de grabă împotriva celor ce îl supără, nu ia în seamă dacă suferă vreodată vreun rău, nu se bucură de nedreptatea prietenilor, ci se bucură de adevărul dreptăților, toate le rabdă câte vin asupra lui cu întristare, toate le crede din simplitate și nerăutate, toate cele făgăduite nouă de Dumnezeu nădăjduiește că le va lua, toate ispitele le rabdă, nerăsplătind răul cu rău, și niciodată lucrătorul dragostei nu cade din dragostea aproapelui. 1 Corinteni 13, 4, 8. 88. Dintre cei ce s-au învrednicit de harul de sus al Duhului Sfânt, prin felurite daruri, unii sunt încă prunci și nedesăvârșiți în darurile dumnezeiești, iar alții bărbați și desăvârșiți în plinătatea acestora. Unii, întinzându-se spre lucrarea dumnezeieștilor porunci, cresc în ele și, umplându-se de darurile mai mari ale Duhului, părăsesc darurile din urmă ale prunciei, iar alții, săltându-se la culmea iubirii și a cunoștinței de Dumnezeu, se odihnesc de lucrarea darurilor din parte, fie că sunt prorocii, fie deosebire ale duhurilor, fie mângâieri, fie conduceri și așa mai departe. 1 Corinteni 12, 4, 11. Căci cel ce a intrat în palatul dragostei nu mai cunoaște din parte pe Dumnezeu sau dragostea, ci îl cunoaște grăind față către față, precum el însuși este cunoscut de Dumnezeu. 1 Corinteni 13, 12. 89. Cel ce din râvnirea darurilor duhovnicești urmărește dragostea și o primește, nu sufere să vorbească numai cu sine însuși prin rugăciune și citire spre zidirea sa, căci cel ce vorbește numai cu gura cu Dumnezeu, prin rugăciune și psalmi, se zidește pe sine, cum zice Pavel, ci se silește să și prorocească spre zidirea Bisericii lui Dumnezeu, adică să învețe pe cei apropiați lucrarea poruncilor lui Dumnezeu și felul cum trebuie să se silească ei spre a bine plăcea lui Dumnezeu. Căci cu ce ar și putea să folosească pe alții, întâi stătătorul care grăiește totdeauna numai cu sine și cu Dumnezeu, prin rugăciune și cântare, dacă n-ar grăi și celor de sub el, fie într-o descoperirea Duhului Sfânt, fie într-o darul înainte văzător al prorociei, fie într-o învățătura cuvântului de înțelepciune, care dintre cei de sub ascultare se va pregăti spre lupta cu patimile și cu dracii, de nu-i va da acela cuvânt lămurit de învățătură prin scris sau prin grai viu, cu adevărat, de nu va căuta păstorul spre zidirea turmei sale să prisosească în cuvântul învățăturii și în cunoștința Duhului, nu va fi râvnitor al darurilor lui Dumnezeu, căci prin multa rugăciune și cântare cu gura, în duh sau cu sufletul, se zidește pe sine, dar mintea sa este neroditoare, neprorocind prin cuvântul învățăturii și nezidind biserica lui Dumnezeu. Iar dacă Pavel, care s-a unit cu Dumnezeu prin rugăciune, mai mult decât toți oamenii, voia mai bine să spună 5 cuvinte prin mintea roditoare în biserică, ca să învețe și pe alții decât 10.000 de cuvinte ale cântării cu gura,
De bună seamă că s-au rătăcit de la dragoste cei ce stau în fruntea altora și își împlinesc slujba de păstor numai cu cântarea și cu citirea. 90. Cel ce ne-a dat nouă ființa din materia mai de jos și din firea înțelegătoare și-a adunat în chip minunat într-o ființă și într-un ipostas cele potrivnice ale firii văzute în ele însele, ne-a dat și existența bună prin cuvântul înțelepciunii sale și prin cuvântul cunoștinței. Aceasta, ca pe de o parte să vedem prin cunoștința Duhului comorile ascunse ale împărăției cerurilor, dăruite nouă de El, pe de alta, să facem cunoscută și celor apropiați, prin cuvântul înțelepciunii, bogăția iubirii Lui și bunătățile veșnice, pe care le-a gătit spre desfătare celor ce-L iubesc pe El. 91. Cel ce s-a ridicat peste amenințările și făgăduințele celor 3 legi, a intrat în viața nesupusă legii, făcându-se lege bisericii și nefiind stăpânit de lege. Iar dacă viața nesupusă legii este liberă, atunci ea este mai presus de orice silă și putință de abatere. Nota 563. Cel ridicat la libertatea duhovnicească nu e nici rob legii, dar nu se abate nici spre rele. Chiar în libertatea sa e binele, sau invers, chiar în bine e libertatea, pentru că binele e fericirea comuniunii în iubire. Și aceasta nu-l lasă pe credincios să cadă la o viață săracă și mărginită individualistă. Cele 3 legi pot fi legea naturală, legea dinainte de Moise, legea lui Moise. Și cine ajunge la ea, eliberat de trupul din afară și prefăcut în foc, prin împărtășirea de Duhul, s-a unit și el în întregime cu Hristos cel mai presus de toată firea, desființându-se în el ceea ce e din parte. 92. Cel ce a primit cunoștința primei minți, care este începutul și sfârșitul tuturor și e nevăzut în ea însăși, fiind înăuntru și în afara tuturor celorlalte, știe să fie singur, adică monah, și când e singur și când e în mijlocul altora care sunt singuri. El nu suferă nicio păgubire a desăvârșirii și bunătății, nici când e singur, nici când e cu mulți, ci este totdeauna și întru toate singur, ca început al mișcării altora spre singurătate și ca țintă desăvârșită a virtuții. 93. Unirea neamestecată și legătura sufletului cu trupul, când e consimțită, face un singur lucru din materie și din suflet, dar când nu e consimțită, trezește pofta lăuntrică a războiului. Dar venind cuvântul sau rațiunea și impunându-și stăpânirea, destramă gâlceava și vestind buna înțelegere, dă tot conținutul faptelor firii și Duhului. 94. În noi sunt 3 puteri de căpetenie. Una stăpânește, dar nu e stăpânită. Nota 565. În aceasta se arată caracterul nostru de subiect, de eu. Una stăpânește și e stăpânită. Nota 566. E voința și cugetarea omului. Iar una nu stăpânește, dar e stăpânită. Deci când cea care stăpânește ajunge sub stăpânirea uneia din cele ce sunt stăpânite, cea roabă prin fire se arată liberă celor roabe prin fire și iese de sub stăpânire și din firea sa și de aici se naște mare răzvrătire. Aflându-se între acestea o asemenea răzvrătire, nu le mai vedem pe toate supuse rațiunii. Dar când cea stăpânitoare domnește peste toate și le aduce sub ascultarea și stăpânirea sa, atunci cele ce sunt dezbinate, adunându-se la un loc și conglăsuind între ele, au pace cu Dumnezeu. Și tuturor celor ce s-au supus rațiunii, li se împărtășește prin ea împărăția lui Dumnezeu și Tatăl. Nota 567. Când toate sunt supuse subiectului nostru făcut să fie liber și acesta nu e supus niciunei patimi, el trăiește liber legătura cu Dumnezeu, izvorul libertății în calitatea lui de subiect suprem. Și toate noi sunt unite. 95. Cele 5 simțuri, supunându-se celor 4 stăpâniri ale virtuților cuprinzătoare și păzind bună ascultare, pregătesc firea trupului plăsmuită din 4 stihii să se miște fără tulburare pe roata vieții. Mișcându-se cele 5 simțuri astfel, puterile nu se răzvrătesc între oaltă, ci partea pătimitoare a poftei și a iuțimii se unește cu rațiunea, iar mintea își impune stăpânirea sa firească. Prin aceasta,
Ea își face din cele 4 stăpâniri o căruță de război cu 4 cai, iar din cele 5 roabe, scaun, și oștindu-se împotriva trupului tiran, e ridicată prin răpire la ceruri, unde înfățișându-se împăratului veacurilor, primește cununa biruinței și se odihnește în el de tot drumul său. Nota 568. Părinții dau cu deosebire minții rolul de subiect liber. Ea se ridică la unirea cu Dumnezeu, izvorul libertății, eliberându-se prin virtuți de robia patimilor care o strâmtorează și o țin moartă în monotonie automată a acelorași mișcări făcute fără voie. Prin virtuțile libertății, mintea poate zbura în sus spre Dumnezeu, cel liber și izvorul libertății. 96. Celor ce se desăvârșesc în timp prin contemplație și se reazimă pe stâlpii Duhului, li se dă un pahar și li se pune înainte o pâine din ospățul împărătesc. Ei află scaun de odihnă din argint bogat și comoară de mărgăritare și de pietre prețioase și li se dă bogății negrăite în mâini. Pe aceștia lucrarea cu fapta îi face bărbați pricepuți în lucrurile împărătești, din foarte neîndemânatici cum erau, și îi face să nu mai stea între bărbații leneși. 97. Împărăția cerurilor se dă tuturor celor ce se nevoiesc încă de aici sau numai după desfacerea trupului. Dacă de aici biruința este neclintită, bucuria negrăită și urcușul nostru spre rai e liber, căci acesta se află nemijlocit la răsăriturile dumnezeiești. Iar dacă după moarte și desfacere e de întrebat dacă ieșirea se face fără frică. Și trebuie să aflăm ce este împărăția lui Dumnezeu și raiul și prin ce se deosebește una de altul și care este vremea fiecăruia și dacă ne aflăm în amândouă și cum și când și după câtă vreme. Căci cel ce a ajuns în lăuntru celei dintâi, trăind încă și purtând trup, nu a pierdut pe celălalt. 98. Lumea de sus, fiind încă neîmplinită, așteaptă plinirea ca să ia restabilirea începând de la cei dintâi născuți ai lui Israel, care văd pe Dumnezeu. Căci ea se desăvârșește împlinindu-se prin cei ce aleargă spre cunoștința lui Dumnezeu. Și odată desăvârșită hotărăște sfârșiturile lumii de jos a credincioșilor și necredincioșilor și o face să se adune în sine, dând fiecăruia ce e al său și despărțind din împreunarea lor cele ce prin ele însăși nu pot rămâne adunate. Astfel adună la sine începuturile celorlalte lucruri și sfârșiturile pe care acestea le au de la ea și le hotărnicește pe acestea ca hotar nehotărnicit al lor. Nota 569. Hotarul lor nehotărnicit e Dumnezeu, în care se adună sfârșiturile nesfârșite ale tuturor făpturilor care au început, căci precum El este începutul lor, așa este și sfârșitul lor nesfârșit. Dumnezeirea însăși nu e condusă însă de altă stăpânire, nici nu e hotărnicită, întrucât nu e purtată spre ceva, căci ea are mișcarea de-a pururi, întrucât nici nu se poate opri prin fire, nici nu se poate întinde peste hotarele ei, ci este sâmbăta și odihna oricărei conduceri și mișcări. 99. Uniunea puterilor de sus, care cântă și conduce cântările de laudă, alcătuiește un cor trăimic, care împățișându-se trăimi în chip trăimic, îi aduce cântarea lor de laudă, liturghisind cu frică și cu cutremur. Dintre aceste puteri unele se află la picioarele începutului și cauzei tuturor, de la care își au începutul cele care sunt mai apropiate și conduc cântările de laudă. Numele lor sunt scaune, heruvim și serafimi. Propriul lor este înțelepciunea înfocată și cunoștința celor cerești, iar culmea lucrării lor este cântarea vrânică de Dumnezeu, numită în limba evreiască Gel. Cele ce se află la mijloc între acestea și cele ce urmează stau în jurul lui Dumnezeu și se numesc stăpânii, domnii și puteri. Propriul lor este întocmirea lucrurilor mari, lucrările minunate și ale semnelor. Iar culmea lucrărilor lor e cântarea între sfântă, sfânt, sfânt, sfânt. Cele ce sfârșesc aproape de noi, care sunt deasupra noastră, dar de desubtul celor de sus, stau de asemenea în jurul lui Dumnezeu. Ele se numesc începătorii, arhangheli și îngeri. Proprie lor este liturghisirea în slujbe, iar culmea lucrărilor cântarea Aliluia. De darurile lor dumnezeiești
se împărtășește firea rațională a oamenilor, care se desăvârșește prin toată virtutea și se înalță prin toată cunoștința și înțelepciunea Duhului și a focului dumnezeiesc, atrăgându-și de la toate ceea ce le e propriu prin curăție. De la unele se împărtășește de slujirea și de liturghisirea poruncilor lui Dumnezeu, de la altele din grija și supravegherea celor de un neam, ca și de o rânduire a lucrurilor mari și dumnezeiești și de lucrările Duhului, iar de la cele mai de sus, de înțelepciunea înfocată a cuvântului și de cunoștința lucrurilor dumnezeiești și omenești, desăvârșindu-se astfel și schimbând darurile firii, firea noastră rațională se unește prin ele cu Dumnezeu, aducându-i ca de cadă de la sine pârga zeciuielii. Nota 571. Toată învățătura e luată de la Dionisia Areopagitul, dar noi ne unim prin toate cu Dumnezeu. Cetele îngerești nu se interpun între noi și Dumnezeu. În om se face o sinteză a tuturor darurilor. El primește de la toate cetele îngerești ceea ce le e propriu. 100. Dumnezeu cel unul și întrăit, începând de la unitate, se desăvârșește într-o sine în cerc ca un fel de decadă. El are înăuntrul său începuturile și sfârșiturile tuturor, dar este în afară de toate ca unul ce este așezat deasupra tuturor. Cel ce a ajuns înăuntrul lui a primit în sine rațiunile și cunoștința lucrurilor și stând afară de toate sălășluiește înăuntru tuturor, cunoscând începuturile și sfârșiturile tuturor, ca unul ce are prin cuvântul legătura înțelegătoare cu Tatăl și e desăvârșit întru Duhul, fiind în legătură cu însăși trăimea atot desăvârșită, nedespărțită și cea de o ființă, închinată în Tatăl, în Fiul și în Sfântul Duh, și slăvit într-o fire, o împărăție și o putere, a căreia este stăpânirea în veci. Amin.